Unde ai ajuns? Ia! 2, 3 și... Bravo! Sus! Bravo! Du-te sus! Du-te, du-te, Răzvi! Du-te că încurci acolo acum, du-te! Așa, Răzvi, cu genunchiul, așa, cu tot ce ai. Trage-te, trage-te! Trage tare cu genunchiul, cu tot ce ai. Așa. Pune bicepsul acolo, hai! Du-te, du-te. Trage, trage, hai că nu poți să pățești nimic! Du-te, du-te. Hai, Matișor, haide. Hai să văd. Cine are viteză mare, mare? Bravo! Hai. Haide, haide! Cum nu poți? Haide! Haide mai încolo! Hai, du-te 4 lobe până mai la mijloc. Ia uite cum face băiatul! Uite cum face băiatul! Ca și băiatul. Du-te și tu ca și băiatul. Hai, Răzva. Haide! Hai, Cum să nu Răzviuță, poți? Că poți. Așa ești ca o babă. Haide! Dar de ce zici nu pot dacă nu încerci? Hai și lasă-te pe spate. Hai așa pe spate cum ai te-ai pus, hai. Haide! Vezi că urc după tine. Nu pe burtă! Răzvi ca și pe topogan! Răzi topogan, nu? Ca și pe topogan! Dar nu-ți fie frică, așa cum ți lași pe spate. Nu! Hai, Răzi, că poți. Haide! Nu mai vrei? Haide, haide! Hai să văd cum te dai, hai. Haide mă, Hai, Răzvi! 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... Hai! Haide, Răzvan! Hai să vedem! Hai să luăm! Hai! 1, 2, 3 și... Matei, încet că ne lovești! Matei, ne lovești așa, încet! Bravo! Dar nu mai urca dacă nu mai poți.